mică... Nu înțeles. El? Fetele să se trezească. De ce râzi, Coco? Stai, te Stai un pic. Mamă, ce m-ai agitat, de nu te bat. Au! Au! Vezi că doare? Nu doare. Ia de să-ți dau cum e dat tu. Mi-ai rușit? Nu vrei să dau? A rupi. E rău. Da. Cauza ta. De ce? M-ai agitat. Și mă agiți. Lasă-mă. Care-i nasul? Fă apel, care-i nasul? Fă-ți apel. Am auzit. Acum trebuie să te pereți și de viață. Ți-l face mai mic. Vezi? Mă, tu nu ești sănătos? Sunt Andrei acum. Păi, lasă, cum să fac nimic, promit. Nu vorb. Păi te las, ce? Tu ai cum de cam ești de alea.
Du-te, mă, du-te de pe mine, du-te. Mă, prinde în capul la mare. Cap mare tu. Ai o lubeniță în loc de cap. Băgăm și noi o lubeniță. În capul tău. Da, mă, mâncăm și noi o lubeniță. Ăla de aia mică, la 3,50 lei. Te trezești? Uite. Nu. Păi și pe bun. Da, mă, că nu te-a făcut nimic. Stai, mă. Nu mai da căcată la fața mea. Au, nu mai ai, mă, tipicul la calul bunicu. Au, mă, doare tare. Au, au, au. Știi ce-ți făceam dacă eram la dracu? Lasă-mă la monastăr ceva. Hai, mă lași să-ți fac ceva. Asta nu știu ce vrei tu să-mi faci. Ce știi? Știu Bine, hai cu faza. celălalt. Hai că-ți fac eu, lasă mâna moale. Păi lasă mâna moale. Mă, lasă. Păi da. Și ia mâna asta de pe mine. Dar ia-o! Păi stai, nu te Dar- las, mă. Nu mai joc cu tine, că eu nu am nicio putere în față. Ai! Mă! Au! De ce mă ții, mă? Mă, de ce mă ții, mă? De ce mă ții? Mă, de ce mă faci așa, mă? Mă, de ce? Și care De capul ăla, Da, păi tu, mamă, ce lubeniță. Lasă-mă, de ce mă ții, mă? ce ochi. Dă-i cu pumn, dă-i cu pumn. De cu pumn. Ia, bă. De cu pumn. Stai, mai ridicat și în picior. Stai că mi se... Nu mă mai joc cu tine, că tu nu ești al dracu. Fac respirație. Au! Au! Spatele meu e la valiera! Au! Dar lasă-mă! Mă, mă și ții, mă stai tu... Au! Smile, smile. Nu! Lasă-mă! Că... Lasă-mă! Dacă te prind aici, ce să... Îmi place să închițești. Ajutor! Mă uit acum de ce mi-ai făcut la mâini dacă... Ia, lasă-mă, Hai, gata, lasă-mă, dar lasă-mă! Gata, stai. Lasă-mă! Să mă lași că uite ce mi-ai făcut la mâini! Au, nu te lăsa pe
stomacul meu, te implor. Te implor, deci asta nu. Bițoi, gata. Mă, dar nici mă ții, mă, de mâini, mă. Aoleu! Pe care la nebun mă ține, de-aia fac așa. Doamne, doamne, stați, doamne! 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 Mamă, ce mai deja pe gât. Ia uite. Ești paralila, mâncă. Mă, de ce, mă? Doamne! Doamne! Hai să stăm cu minți. Hai să nu fac să mă afară, vrei? O, văd o nebună. Stai pe stomacul meu mai nenorocit. Ce nenorocit. Să mor de nu s-a plecat pe stomacul meu de Cu ce vorbești? Ești palalina, vorbi singur. Hai, mergi sau? Stai, nu. Nu? Stai cu minte. Stai că m-ai lăsat în curul gol! Ești acoperită. Nu vă mai uitați la mine. Dați-mă. Ce rău mie. Lasă-mă, m-am luat toaletă. Ce faci la fel? Păi mai... Ai stat pe stomacul meu până... Unde e meu papuc? Eu știu. Tră acolo.